Salutare, eu sunt Captain Germany sau Eddie și astăzi jucăm un joc numit Enlisted. Let's go! Este un joc ca și War Thunderul, doar că este mai realistic puțin. Adică avem și infanterie, dar avem și tancuri și avioane. Cred că este a treia oară când mă joc acest joc, deci s-ar putea să nu joc eu cel mai bine. Dar graficele sunt bune. Și putem face asta să ies din ton să văd mai bine. Ura! Ei. Să căutăm mici. Acolo nu. Hai mei, gătește-te. Da. Asta se întâmplă când stai pe afară. Da. Da, deci, interesant acum. Nu știu ce fac. Așa. Deci m-am doar un omuleț în tot tancul. Și trebuie să-mi schimb locul ca să pot conduce interes. Ok, deci oamenii ăștia chiar nu mă văd. Doar că nu sunt așa mic. Oh. Unde au dispărut? Au dispărut. Of. Acum din nou trebuie să-mi schimb locul în tank ca să mă pot mișca. Cât timp sunt în tank, e bine. Hai să călcăm oameni. Bum. Nici nu știu de unde vin inamicii. Oh, de aici. Hello. Op. Cine mai vrea să fie tu? Ala s-a spawnat? La mine în față sau o ieșit din clădire? Oh.
No bine că te oprești fix în drum. Salut! Au. Salut! Bă. Gândește-te să faci asta în realitate, în război. Să mergi cu o pumă și să-i calci pe toți oamenii. Da, deci jocul ăsta e un pic mai fain decât un War Thunder. Pentru că pot să fac asta. Și să fac kill-uri. Hello! Au casă. Apă dacă așa fain e cu Puma, care e primul tank pe care poți să le apă cu Panther-ul, care e printre ultimele, cum e? Ai cam... Hai măi, eu nu vă mai văd, dar vă văd acum. Păc. Păc. Kabum. Ce nu palău. A, da, sunt și boți în jocul ăsta, deci dacă unii pățesc asta, poate mor și boți. Doamne, dar echipa mea se descurcă așa rău și eu mor pe tot. O să ajungă dinamicii noștri să nu mai aibă oameni. Ups. Salut! Bă. Hai măi, motor. Auci. Vai, mult îmi place jocul ăsta. Aici m-am pus, aici stau.
n-au murit de la un glonț. Hai mă, dar ce-i tunul ăsta? Oh. Hai că ieșim în casă. Uitați-vă ce frumoasă e puma. Pot să fac asta și să nu mor niciodată. Au. Bine, am murit. Da, și acum am jucat doar cu tankul. Da. Acum să jucăm și cu infanterie. Deci jocul ăsta e foarte fain. Deci chiar îmi place mult. Interesant ca bun. Aoleu, ce one-shot mi-a dat. Ce aim rău am. Fac un kill. Da. Au. A, da, avem un tip cu scope. Cu armă și cu scope. Am sniper. Hai să mă duc într-o căsuță. Oh, uite o puma. Salut! Au. Deci, în jocul ăsta, dacă apăs Y, mă spawnez într-un squad, într-un om din squadul meu. Aoleu, dar unde-i Battling? Au. Avem din nou puma. Yay. Ce mult îmi place să fie o pumă. Când ai 79 de kilograme, like, ajung veteran de război, ajung mareșal.
What the heck? O supraviețui la 3 gloanțe. O, salut! Îmi pare rău. Hai să facem tactica noastră înapoi, chiar dacă încă pot să treacă unul. Pe ăla chiar n-am luat, dar nu știu de ce nu s-a pus skill. Dacă ajung să fac 300 de kill-uri, o să fiu cel mai fericit om. Up 6 de oameni morți. Au. Nici măcar nu știu cum pot să mor în tank. Până acum n-am murit de niciodată. Bine, am omorât un tank odată. O singură dată că am văzut unul. Of. Of. Demolez tot orașul. Oh, sunt într-un cimitir. Aoleo, câți oameni s-au acolo. O câștigat. Păi, cam asta e un match de enlisted. Ia, cine a fost pe locul 1? Eu. Nice. First place, the best tanker. Nu te cred, băi, un kill mai avea nevoie, 1 of. De 14 ori triple kill, de 2 ori 21 de kill-uri. Nice, next level. Next level.